Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft 1.7.2. Da, am jucat ceva pe o lume nouă pentru că prietenii mei s-au jucat cu Game Mode 1 și acum am dat fără comenzi. Am jucat ceva timp off camera pentru că am filmat practic, dar aveam lag și nu mi-a plăcut, aveam un lag infernal pentru că am băgat eu niște setări nașpa la Bandicam și acum le-am făcut. Sper să meargă bine pe video. Da, și cam asta e tot ce am făcut în episodul trecut. Uitați, casă, încă n-am terminat-o, clar n-am terminat-o. Mai trebuie un nivel dus în sus. Nu mai trebuie un nivel în sus, trebuie doar să termine acoperișul. Da, cel care a vorbit adineaură este Prolog, nu-i Cosmin. Dați like pe YouTube, Boss 2 Lecrat, căutați. Dai pe filtre și canal. Pagina lui de YouTube este Boss 2. O trebuie să lași link în Un descriere. S și cu DOS, tot cu un S. Da, dacă vreți să lăsați un like, dar nu prea postează din câte am văzut eu. Dar poate mă apuc acum. Ia o să-ți poate să-i apucă. Și acum filmez doar eu cu el, de fapt el e la mine acasă. Și a venit ca să lucrăm la un proiect pentru o școală, iar eu filmam. Ce credeți? Da, Ce șmecherie. nu o să filmez chiar foarte mult, dar o să termin acoperișul. Pune panorama așa cu nivel în jos. Ha? Panorama așa. Știu că panorama, dar deocamdată nu am ce să fac. O să jucăm pe Peaceful până ne facem și noi amorul și de astea. Peaceful, e. Peaceful. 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 Oh, lol, bă. Stai acolo. Așa. V-am zis să terminăm episodul și vă rog frumos să mă scuzați că am făcut aceste greșeli. Nu o să mai întâmple. Prietenul meu Prolog știe să facă intro. Deci o să aibă și de acum intro. Și o să am și de acum încolo intro. Și cam asta e episodul. V-am zis că o să fie cam scurt astăzi, că am și treabă. O să încerc să postez chiar zilnic. Am 10 minute, cât filmezi? A? Cât filmezi 10 minute? Nu știu, mai puțin de 10 minute, să termin acoperișul. Și atâta? Da. Hai, părinte. Nu e pe Metin. Crezi că-ți dispera ca tine. Metin. Mă lași pe mine, sincer. Ia auzi, mă, ce că las pe el să uită. Dar cu cine vorbești? Zici, ia auzi, mă. Cu tine S-a vorbesc. terminat casa. Cam asta e video, bine, la revedere. Stai așa să găsim un animal, niciun pac, până nu găsim un animal. Dar nu mai e găină, până acum am mai făcut un videoclip și am găsit doar o găină. Da. Dați aici încă 2, 3, 4. Nu o găină. Dar ce vrei, mă? Unde găsesc animal? Du-te după el. Dar te uită la coordonate să nu te pierzi. Ce să vede lumea, liniile alea așa? Ala nu știu. Orică ai dat pe Super Secret Settings aia? Da, am dat pe Super Secret Setting. De ce? De asta, mă, nu e rău ce să vede. Ia dai pe F3 și B. F3B? Ia. Bă, nu Ia. trebuie neapărat B, poți dai doar F3. Nu, ia te mai acolo, dă-te. Poți. Ce? Ia, uite pe la găini. Ia să unul sau, ia. Bă, lasă-mă, mă, frate. E o chestie, mă, ca lumea. Ce face chestia aia, zi? Ia sparge o sămânță pe jos. Ha? Sparge iarbă până îți dă o sămânță. Și lasă-o acolo, nu. Ia, te vezi? Să vedi într-un cadran, așa. Asta e bun la survival, dacă voi jucați, dați pe ăsta și o să vezi. Și dați, uite, așa. Uite, bă. Cum să dă ca să regenereze lumea, că am uitat. Cum? Ca să Uite. regenereze lumea, vezi? Ha? Ca lumea. Am uitat, pe F5 sau pe cât să dă? Ca să regenereze așa lumea. Multe ori. În fine. Deci cam acesta a fost videoclipul. Eu te-am plecat și de lângă el. În fine, nu-i bai. Deci. Cu fața la pomi, uite. Eu, bă, Așa să vezi. Și uite, nu. De ce? Bă, nu mai vreau așa. Uite, uite, nu, pe F3, bă. F3, e sigur. F3. Noi mergem. Pe B. F3, B.
Gata, așa. Așa. Și salutare. Așa. Pa, Bye. pa. Goodbye.